Da. Bună, băi, să facem un sot de Brawl Stars. Wow, ce tare. Aproape avem eventul. Nu convine, pentru că este cel mai urât event, boss fight, care nu-mi place. De fapt ăsta îmi place. Oricum vreau să joc. Am 30 de brawler, mai lipsește 12 brawleri. Mai lipsesc 12 brawleri. Spike, Leon, Sandy, Amber, Colette, Blue, Max, Sprout, Byron, Piper, Tara și Jean. Ăștia sunt cei 12. Cred că da. Oricum. O să am foarte multe trofee. Sunt pe locul 2. Nu știu cum. Așa. Team Create Beat the David. Wow. Sunt cel mai tare. Ăsta e cel mai ce brawler edit. Și am și niște skin-uri. Am Merchant Gear. Am și gadget-ul. În toate îmi uit comanele astea. What? Deci trebuie să le cumpăr, că nici nu mai știu ce sunt alea. Oricum, o să jucăm niște meciuri la boss fight. O să te rog să nu mai faceți gălăgie. Acum o să joc cu brawlerul meu preferat, care este Rico. Dar nu știu, uite. Să mai scoate din brawlerile astea, nici nu știu unde sunt brawlerii. Nu vreau să zici. Oh, nu. Așa, mă. Am gadget, sper că. Nu, dar nu. Ce aproape era să mă nimerești. Nu cu mine? Avem level up. Asta trebuie nostru. Trebuie să ne aducem. Așa, mă, Sprout. Benitele astea. Sorbeți asta. Avem și noi atac level. Nu, lăsați-mi în pace. Mă, că le-am dat. Oricum, tot să putem încerca. Dar numai că mi-a dat. Mi-a dat cu bun, eu le-o pe astea două, nu mai contează. Robot de la cu suc. De puțin internet. De ce? Bui. Yes.
Și s-a băgat eventul. Bine că nu s-a băgat eventul. Bine că nu s-a băgat. Pe bune? Pe bune că nu s-a băgat. Lumea și cu mine. Pe bune? Ideea e bună. Am terminat meciul ăsta. Haideți să jucăm la Siege, că v-am zis, o să jucăm și noi la Siege. Siege, Danger Zone. Așa mă, să facem episodul ăsta până nu știu eu cât. Avem Siege. Cu ce o să joc? Cu Gale? Mergem Gale? Bine, o să joc. Avem normal. Nu mai contează. Haide să vedem. Anani, dă un pic. Hold on to your hats. Oh, shoot. Acum vreau să facem robotul ăsta excelent. Unde este robotul? Might be slow, but I can sure make it snow. God damn it. Asta facem robotul ăsta. I might be slow, but I can sure make it snow. You show them, Gale. You show them all. Okay, you silly sausage. Gata, mă, nicio problemă. Nu se vede nimic. Bun, frate, bun. Off I go. Vreau să fac niște quest-uri de astea. Normaluțe, dar nu mai am niciun quest aproape. Aproape nu mai am niciun quest. Hai să punem asta să nu se vadă. Punem asta aici. Îl avem aici pe Supercell, pe care el este Supercell. Live nu mai vreau. Inbox. D până GB. Aceea era de fapt D până BG, nu GB. De bună ce greșește acest David. Nu sunt luat, sunt pe contul lui, deci nu mai contează. Așa. Am că ce avem la Leaderboards? Pe unde, mă? Unde, mă, îl avem? Uite-l pe Stas. Toți tâsul ăla. Toți tâsul ăla. Știți voi. Codelandi. Eu sunt pe Codulandi, frate. Uite, mă. Uite, Codulandi, mă. Uite. Landi. Ian, se spune.
Haideți să ne chemăm și noi un prieten. Go. Hei, nu pot. Nu, sunt și unde mă. Haideți să chemăm un prieten. Niște prieteni. Hamă mare răbdă. Cred că e un frate. Nu știu ce zic eu aici, dar nu cum mai contează. Așa că vreau să chemăm. Eu vreau 3 prieteni. Nu contează. O să mai dăm una. Go. You dat. Yes. That's ready. That's ready. Succes dau brawler. That's Felix. Avem shop free. Și o avem aici pe Edgar. Free. Gata. Am luat-o. Edgar. Epică. Am luat epica asta. Yes. Da, cum a ieșit,